Salut! Eu sunt David. Astăzi o să fac un episod de Brawl Stars. După cum vedeți, s-a schimbat noul sezon. Acum Brawl și hai să vedem ce putem să facem în episodul de azi. Ok, m-am jucat și eu un pic aici ca să fie mai rapid pe video. Nu vreau să vă plictisesc. Bine. Amber. E foarte pe Amber. Dacă mi-ar pica și mi-ar fi bine. Dacă aș fi bucuros. Wow. Am văzut cât de meci dă. Nu uitați-vă și voi. Am asta în fața ei. Nimeni nu are cum să se pună cu ea. E foarte bună. Cea mai bună metodă ar fi să încerc să-i omor, pentru că am challenge și mai trebuie să omor 2. Bine, unde s-a dus ăla? Nu avea nicio cutie pe aici. Opa, stai, opa. Stai că mi întrege un hit și nu mai am viață. Mamă, 2 din ăștia pe... 2, cum îi chemau? Sprout pe mine, n-ai. Deci când fac team, dar nu cred că făceau team. Nu, că deci eu când m-am jucat un meci de Brawl Ball, eu aveam 16.000 de trofee. 16.000 cum așa acum. Și m-a dat cu unul, sau pe solo, ce era. Și m-a dat cu unul de 25.000 de trofee. Ce diferență e asta? 11.000 de trofee. 11.000 de trofee. Deci, sau 9.000. Nu mai știu exact. Deci, da. 9.000 sau 11.000 de trofee diferență. Adică, eu cred că face asta intenționat Supercell. Că, din câte știu, ei au făcut și Clash Royale-ul. Din câte mă aduc aminte. Oh my god. Mamă. Trebuie să ai noroc. Haideți să vedem. Să sperăm că o să fiu mai norocos de data asta. Opa. Stai. Se bat acolo 2. Punctele mele, thank you. Stai. Ăsta are 0. Da, e 8-bit și 8-bit e foarte bun. Bine. Dacă ai 0 pe el, nu e prea bun. Dacă ai 0 pe el. Să duc. Am 10 puncte. Sunt curios cine mai mă poate bate. 13 puncte. Dau. Cred că doar un shot îmi trebuie. Asta am avut noroc. Mai trebuie să fac doar un win. Măcar pe 4 să fiu, cred. Mă aduc aminte că și pe 4 parcă se pune win-ul. Da, am și o întrebare. Eu mă întreb dacă voi ați luat skin-ul ăla la campionatul Pebo. Bine, nu pot să zic că e cineva șmecher, pentru că am văzut s-a pus și pe shop. Doar că după aceea nu mai puteam să-mi cumpăr Brawl Pass-ul. Și na. Opa, punctele mele. Mersi. Deci când ai punctele din mijloc, nimeni nu te mai poate bate. Foarte multe, doar dacă ai ghinion. Am ghinion. Spune-mi, te rog, că se pune win-ul. Bine. Haideți să vedem. Cred că îmi dă megabox-ul, nu? Da.
Fix. Pe Brian. Opa, stai că trebuie să dau înapoi. O, 10 gemuri și... Ia să vedem. 6 iteme. Bun. Bine. Ar putea să-mi pice ar putea să-mi pice și Gage sau Star Power sau... Ui, ce credeți că pică? Gadget. Asta e. Măcar am încercat. Mai bun era ori Star Power pe B ca să rămân cu 1 HP sau gadgetul pe Edgar să-mi fac ultimata, dar măcar mi-a picat ceva. Trebuie să zic mersi și de asta. Mi s-a părut că ceva acolo. Hei, thank you pentru punct. Mersi. Haideți să vedem. Bine. Cât e ora? Ora 2. Bine. Cât are acum? O să fac de... Nu știu. Să zicem de vreo 10 minute. Nu. A avut noroc. De vreo 10. Ok. 6 minute am greșit acolo cu 8 minute. Ce era? Max. Că am uitat. La mulți nu le mai știu numele. Că acum s-au adăugat. Că acum sunt foarte mulți brawler. Acum am jucat din 2018, parcă. Erau vreo 30 brawler, nu știu. Sunt 40 și... Pe vremea aia nici măcar nu mai erau... Cum le cheamă? Pe vremea aia nici măcar nu erau Brawl Pass-uri. Și... Da. Trebuia să strângi boxuri și big boxuri și mega boxuri nu puteai decât să le cumpări. Deci... Mega boxurile îi iau doar pentru dacă bagi bani în jocuri. Nu. De ce trag cu autoatac? Sunt multe cutii. Mai trag, nu trebuie să trag cu autoatac. Au avut noroc. Deci, norocul este aproape totul în jocul acesta. Să vedem ce mod de joc ar putea să mai joc. Bun, haideți să vedem. La asta m-am jucat. Ar fi bun aici. Nu, asta. Aici. Ce să-mi iau? Văd că s-a dus și, cum se zice, luna aceasta. Ar fi bun aici, cum îl cheamă? Spike. Pentru că pot să le dau mult damage. Spike cu gadgetul dă extrem de mult damage. Cred că îi dă vreo jumătate%. Deși e un... Oh my god, nu. Wow. Am avut noroc. Oh, s-a gândit bine. S-a gândit bine. Haide. N-ai. Deci primul care ajunge acolo e gata. Nici măcar n-am apucat să dăm damage. Deci este doar de distracție. Hai că nu scade trofee. Eu vreau să mă distrez. Opa, stai. Cred că pot ajunge. Oh. Las că partea bună este că, cum să zic, era aproape. Partea bună este că ei nu pot să dea așa mult damage. Să sperăm. Haide. Oh. Degeaba. Trebuie să pic
Ca măcar 2 spike, măcar 2. Dacă ei ne-au luat-o înainte. Nu, trebuie. Repede. Așa, băteți. Gata. Suntem primii, e clar. Dacă suntem, poate să fie unul. Oricum n-are nicio șansă dacă e singur. Opa, ăsta cum a ajuns aici? Ok, las o baltă. Haide, așa. Bine, am câștigat. Deși parcă nu are rost să joci dacă nu câștigi trofee. Să dăm pe... Aș da pe un Brawl Ball. Cred că mi-aș lua Frank. Frank, foarte bun. M-am jucat astăzi cu el și cred că am câștigat meciuri. Doar meciuri, după meciuri cred că am câștigat. Bine, am mai pierdut și unul, că n-ai cum doar să câștigi. Bine. Ne dă pe plus trofee. Iau cred că 12 dacă câștig. Și dacă scad, nu cred că mă scade așa mult. Cred că îmi scade doar 2, zic. Așa mă duc, dacă mă aduc aminte. Wow, ce-am ratat ultima dată. Bine. Poate o să dea gol dacă avem noroc. Nu. Cap. Yes! Pepper sau cum îl cheamă pe ăla. Ce nume ciudat. Deci... Caper. Ciudat nume. Spike e destul de bun. Da, din câte știu, am făcut multe update-uri de la Supercell la brawleri. Adică mă aduc aminte din 2017, m-am uitat la niște videoclipuri. Unii arătau mai fain decât cum arătau acum, dar na. Unii nu. Nu. Acum depinde de noroc. Au. Uite și tu la ăla. Stătea pe loc, n-avem treabă. Haideți mai repede. Când nu stau toată ziua pe un meci. Stau toată ziua pe 1000 de meciuri. Dacă m-aș juca. Wow. Nu prea am viață. Meciul ăsta, cred. Sau nu are ultima ta. Dă-i. Uite, mamă, deci, cred că ăsta are hack-uri. De unde a știut unde se duce mingea? Nu, o să fie Drav, cel mai probabil. Nu. Bine. I believe I can fly. Acum cred că și-am să dea gol. O să dea gol, 100%. E aproape imposibil să nu dea gol. Adică au șanse mari, doar că și-am prea știu să joace. Nici ai mei nu știu, nu pot să zic că sunt cei mai experți. Deci eu nu sunt expert, hei. Să nu vorbim despre alții. Haide, gupa, haide. Mamă, ce i-a făcut-o lui Shelly. Nu că mă duc direct la ei la poartă și dau așa și dau așa și dai ulta. Bine. Meciul ăsta a fost intens. Haide că dau și eu replay. Toți 3, bine. Mi-a plăcut echipa. Eram aproape să pierdem, după cum ați văzut. Și el și-a cumpărat Brawl Pass-ul. După cum ați văzut. Am și eu skin-ul ăla de la Tier 1. Dacă nu ați observat. Ia. Bine. Cred că terminăm meciul acesta și o să închid filmarea. Că n-are rost să le fac mai lungi videoclipurile. Bine.
Opa, nu, e clar. N-avem nicio șansă. Mamă, ce-am făcut ăla. A dat la fix. Mamă, e gol. Cred că pierdem meciul. Dacă desigur știm să jucăm, nu-l pierdem. Haide. Haide, doi. Bine. Avem șanse să câștigăm, dar să și pierdem. Deci șanse mari de amândouă. Da, eu cred că șanse mai mari să câștigăm. Sau, nu știu. Sunt cam egale. Nu. Trebuie să o șutăm departe. Wow, nu, stai, să o luăm mai încet, să nu o luăm direct cu durerea coltule, nu vrei? Nu, mi-a luat mingea. Nu, n-are nicio șansă. Trebuie să mergem toți trei. Dacă merge unul, n-ai nicio șansă. Deci cum tu te duce să, de exemplu, ca și pe haste. Dacă tu te duci singur să spargi, să le spargi safe-ul și ei să se ducă la toți trei. Da, eu am fost David. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă vă plac videoclipurile. Ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!